Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tort de bezea cu ciocolată, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 1 litru de frișcă naturală vanilată și îndulcită la Dorna, 100 de grame de alune de pădure mărunțite, 500 de grame de ciocolată cu 50% cacao, 10 grame de amidon, 2 albușuri, 100 de grame de zahăr, o lingură de zeamă de lămâie și foarte puțină sare. Pentru început ne vom ocupa de blatul de bezea. Eu am aici ingredientele pentru un singur blat. Pentru acest tort veți avea nevoie de 3 blaturi, deci veți tripla toate ingredientele pentru blat. Voi începe cu albușurile, care sunt la temperatura camerei și pe care le voi pune într-un robot de bucătărie. Este foarte important să separați bine albușurile, astfel încât nicio picătură de gălbenuși sau de grăsime în general să nu ajungă în albușuri. Voi adăuga sarea, zahărul și zeama de lămâie și voi mixa foarte bine albușurile până când vor deveni foarte spumoase, tari și lucioase. Când bezeaua este gata, cam așa va trebui să arate, trebuie să fie foarte, foarte fermă, vedeți că rămâne în tel. Voi adăuga acum amidonul și mai amestec totul pentru maxim 30 de secunde. Bezeaua este gata, așa că o pot pune într-un poș. Pentru a face blatul, mi-am desenat un cerc cu diametrul de 20 de cm, am întors foaia pentru ca pixul să nu intre în contact cu bezeaua și cu ajutorul unui poș voi începe din mijloc să construiesc un blat de bezea. Pe margini voi mai trece încă o dată cu poșul pentru ca bezeaua să fie mai înaltă. Din bezeaua rămasă voi face câteva rozete pe care le voi folosi la decor la final. Voi da acum blatul la cuptor, în cuptorul preîncălzit la 100 de grade pentru aproximativ 2 ore. Puteți face toate cele 3 blaturi și le puteți pune pe toate 3 la cuptor deodată pentru că este temperatură foarte mică și nu este nevoie să le rotiți foarte des. Blatul este gata, cam așa va trebui să arate, îl voi lăsa acum deoparte și voi proceda în același fel și cu celelalte 2 blaturi. Pentru cremă, voi măsura o jumătate de litru de frișcă naturală vanilată și îndulcită la Dorna. Voi păstra restul de frișcă în frigider pentru a o bate mai târziu. Punem frișca la încălzit, adăugăm ciocolata și amestecăm foarte des până când ciocolata se va topi complet. Crema de ciocolată este gata, așa că o voi lua de pe foc, voi aștepta să ajungă la temperatura camerei și să se îngroașe. Înainte de a asambla tortul, vom bate restul de frișcă naturală vanilată și îndulcită la Dorna, așa că voi pune în bolul unui mixer. Pe lângă ambalajul de 1 litru, găsim frișcă vanilată și îndulcită la Dorna și în ambalaj de 200 de ml. Pornesc mixerul și voi bate frișca până când se va întări. Este foarte important ca frișca să fie foarte rece și să o batem la viteză mare. Frișca este gata, cam așa va trebui să arate, foarte bine bătută și foarte aerată. O voi pune acum într-un poș și putem asambla tortul. Pentru a asambla tortul, am pus un blat de bezea pe un platou. Peste el voi pune o treime din crema de ciocolată. Adaug alune de pădure mărunțite. Și voi pune și un strat de frișcă. Voi pune cel de-al doilea blat de bezea, presez foarte ușor și voi repeta, pun din nou cremă de ciocolată, alune de pădure și frișcă. Voi pune și ultimul blat.
Acest tort se servește imediat, îl voi lăsa doar jumătate de oră la frigider, apoi îl voi decora cu câteva fructe. Tortul de bezea este gata, arată foarte frumos, eu l-am decorat cu câteva fructe proaspete și cu câteva bezele pe care le-am făcut mai devreme, voi îl puteți decora după cum doriți, este un desert extraordinar, foarte gustos și în felul acesta puteți folosi albușurile rămase de la diferite preparate. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!